Bine ați venit la documentarul nostru despre cimitirul evreiesc din Zgurița. Un loc plin de istorie și semnificație. Situat în nordul Republicii Moldova, cimitirul evreiesc din Zgurița este o mărturie tăcută a unei comunități care a înflorit aici timp de aproape 2 secole. Fondată în 1853, colonia agricolă evreiască din Zgurița a fost o parte integrantă a vieții din Besarabia, regiune aflată pe atunci sub controlul Imperiului Rus. În 1897, populația evrească din Zgurița număra 1802 persoane, dintr-un total de 2107 locuitori. În perioada interbelică, comunitatea evrească a continuat să crească, ajungând la 2541 de persoane în 1930. În timpul celui de-al doilea război mondial, comunitatea evrească din Zgurița a suferit enorm. După bombardamentele din 1941, mulți dintre evrei au fost forțați să fugă, iar cei rămași au fost adunați și supuși unor tratamente inumane, inclusiv execuții, sumare și deportări. Cimitirul evreiesc, întins pe o suprafață de 2000 de metri pătrați, adăpostește peste 1000 de pietre funerare, unele datând din secolul XVIII-lea. Din păcate, multe dintre aceste pietre sunt răsturnate sau distruse, iar vegetația densă contribuie la degradarea lor continuă. Prin intermediul acestui documentar, ne propunem să vă ghidăm prin istoria acestui loc sacru, să explorăm poveștile gravate în piatră și să reflectăm asupra importanței conservării patrimoniului cultural evreiesc. Vom vizita cimitirul, vom analiza inscripțiile de pe pietrele funerare și vom discuta despre impactul istoric și cultural al acestui loc. În inima satului Zgurița, ascuns printre umbrele trecutului, se află un loc de odihnă veșnică, martorul al unei comunități care a înflorit cândva aici. Cimitirul evreiesc din Zgurița este mai mult decât un simplu teren cu morminte, este o cronică a pietrii, a bibliotecii, a amintirilor sculptate în granit și marmură. Important de menționat că în anul 2020, cu ajutorul organizației non-profit, inițiativa Cimitirului Evreiesc din Europa, ESJF, cu sprijinul Republicii Federale Germania, s-a instalat acest gard și nu în ultima ordine. Data trecută când am venit la acest monument, s-au început lucrări pentru amenajarea cimitirului evreiesc. Pășind printre aleile înguste, vizitatorul este întâmpinat de inscripții în ebraică, simboluri sacre și numele care spun povești ale unor vieți trăite cu speranță și credință. Fiecare piatră funerară este o pagină din istoria comunității evreiești, păstrând amintirea celor care au contribuit la dezvoltarea culturii și economicii a satului. Am considerat util să includem fragmente dintr-un interviu realizat de Evelina Grigoroaia și publicat în YouTube, care oferă informații detaliate, relevante despre viața evreilor din această regiune. Simakovski Efimia, locuitoarea satului Zgurița, s-a oferit să ne vorbească despre foștii săi consăteni, despre care își amintește cu atâta căldură, dar și cu durere în suflet. Colonia de judani. Ei țineau prăvălii, magazine, șerării, tot cumpăra lumea de la judani. Aveau pământ, nănea lumea lucra la pământ, ei le plăteau, spurtau tare frumos cu lumea. Și-au venit cu convoiul, le-au luat și le-au pus și-au sapat trășăii la Cosouț, la pădure. Și acolo le-au pușcat și nu da voie la nimeni. Care au dovedit, s-au furat copiii și-au ascuns din lume, de noastră. Așa au rămas, dar restul toți au pușcat. Numele le știu, dar familiile... Ițăc, Haim, Weinber, Misha Weinber a fost la ei, să știu familie. Zelda. Lucrau care lucrează gătovitele, dar restul lucrau pe la magazin. Profesorii era Dana Rafomovna, tata ei era, numele nu știu, dar era Bleachman, familia Bleachman, el lucra doctor aici. 2 sinagogi au fost, dar una nu știu unde, că au fost judani și-au cătat și una nu.
Da, asta este. Și-au dus ca să interesează și să scate unde e și ei, fără jduie lumea, n-am ajea lumea, judanii n-am ajea. El ce că nii 3 capei și nii ne joje. Cum le îngroapă? Merg și se opresc și ei șed cu capul la pământ. Nu le pun să criu, dar le învălesc în prăstirea albă, tot îl învălesc cap și tot, și așa îl duc și îl pun în groapă și deasupra pun lespede, nu dau țărnă. Cimitirul, deși învăluit în liniștea uitării, este încă viu prin povestile pe care le păstrează. Mormintele, unele acoperite de vegetație, sunt mărturii ale unei comunități care a fost cândva vibrantă și prosperă. Explorarea cimitirului evreiesc din Zgurița ne-a oferit o privire profundă asupra unei comunități care a înflorit și a suferit în acest colț al Moldovei. Prin intermediul acestui proiect am reușit să aducem la lumină fragmente dintr-un trecut bogat, dar adesea uitat, și să ne reamintim de viețile celor care au trăit și au murit aici. Am descoperit povestea fondării comunității evreiești în 1853 și am urmărit evoluția ei până la distrugerile devastatoare din timpul celui de-al doilea război mondial. Am învățat despre dificultățile și persecuțiile suferite de evrei, dar și despre reziliența și curajul lor. Pietrele funerare din cimitirul Zgurița nu sunt doar monumente, ele sunt monumente care ne vorbesc despre tradiții, despre vieți trăite cu demnitate și despre o istorie care merită să fie păstrată și respectată. Prin interviurile și sursele incluse, am încercat să redăm voce celor care nu mai sunt printre noi și să asigurăm că amintirea lor nu va fi uitată. Este datoria noastră să conservăm aceste locuri și să educăm generațiile viitoare despre importanța lor. Încheiem acest documentar cu un apel la conservarea patrimoniului cultural și istoric. Este esențial să protejăm cimitirul evreiesc din Zgurița și alte asemenea situri pentru a păstra vie amintirea comunităților care au contribuit la diversitatea și bogăția culturală a regiunii noastre. Fie că aceste locuri să rămână o sursă de învățătură și inspirație pentru toți cei care vor să cunoască și să respecte trecutul nostru comun. Prea m-am ieșit. Gata?